noi încă ne alegeam tema pentru prezentare, ne-am dorit foarte mult să ne alegem un subiect care să aibă o componentă pură de cooperare în materie civilă și așa ne-am orientat atenția către clauzele atributive de competență și efectele acestora, deoarece ne-am dorit să oferim auditoriului o prezentare practică, utilă, să ne depărtăm de zona teoretică și de stilul clasic de predat de la școală sau la sălile de seminar. Astfel că, spre marele nostru noroc, am găsit chiar o întrebare preliminară formulată de Curtea de Apel Cluj în anul 2024, care repunea în discuție, practic, o hotărâre mai controversată a Curții de Justiție a Uniunii Europene și am considerat că această problemă de actualitate la nivelul Uniunii merită să-i fie acordată atenție în lucrarea noastră. Iar în privința părții din lucrare pe care m-am concentrat eu, respectiv clauzele atributive de jurisdicție asimetrice, am pornit de la pasiunea mea pentru dreptul francez și am identificat o trimitere preliminară formulată de Curtea de Casație franceză chiar pe acest subiect. Am remarcat din research-ul făcut ulterior faptul că la nivel european, deși pare că există un consens în privința admisibilității acestor clauze, jurisprudența franceză pare că nu e încă hotărâtă și am decis să venim cu acest subiect. Și cumva, deci tema aceasta nu a clauzelor atributive de articolul 25, Bruxelles 1 bis, e una foarte generală, e o temă clasică de drept internațional privat. Noi am centrat atenția pe aceste trei aspecte care privesc efectele. Sunt niște aspecte extrem de discutate în doctrină, autorii remarcă asta și atunci am încercat să propunem niște soluții care să fie utile nu doar acelorași autori, ci mai ales practicienilor, judecători care, nu știu, vor citi în Themis Annual Journal și vor vedea care au fost perspectivele pe care le-am avut noi asupra acestora. Da, eu cred, cel puțin pentru mine așa a fost, în momentul când i-am văzut și pe ceilalți cât de pasionați devin de acest subiect, exact cum Arteu m-a punctat foarte bine, pe măsură ce studiam problema deja ne îndrăgosteam din ce în ce mai mult de ea, dar mai mult când îi vedeam pe ceilalți cât de mult se implică și cât de pasionați devin de acest subiect, cred că asta amplifica interesul fiecăruia dintre noi pentru subiectul ales. Iar în ce mă privește, mi-a început să-mi placă foarte mult subiectul când am construit scenariul nostru. Noi am pus foarte mult suflet în scenariul pe care l-am conceput pentru prezentarea în prezii și pentru personajele noastre și cred că ăla a fost momentul în care mi-am dat seama că îmi place foarte mult tematica aleasă și că mergem în direcția bună. Eu n-am ce să mai zic că și la mine tot asta a fost. Da, un aspect pe care cred că l-am trecut un pic cu vederea, pe lângă componenta pur științifică, deși nu este o piesă de teatru și nu ne ducem să facem neapărat spectacol acolo, trebuie să ai un element care să agațe audiența, care să îi facă pe oameni să se ridice un pic din scaun, să fie un pic implicați în prezentarea ta. Nu știu, de exemplu, noi pe ultima 100 de metri ne-am făcut chiar niște cărți de vizită, noi reprezentam o bancă și astfel lumea e curioasă și dorește să fie atentă în continuare ca tu să poți, în calitate de prezentator, să poți să livrezi informația tehnică care are nevoie de un pic de implicare din partea publicului. Deci mi se pare că și acest aspect a fost foarte important în pregătirea noastră. Da, la un moment dat, în timp ce construiam prezentarea, am dat seama că lucrurile se leagă. Adică noi pornisem de la un scenariu cu o bancă care încheie un contract, împrumutați, o societate încheie un contract de credit. Cu o clauză atributivă de jurisdicție asimetrică. După aceea, acea bancă cesionează contractul către o societate. În sfârșit. Și atunci, când am văzut că lucrurile se leagă, adică cumva cum am gândit noi, adică chiar funcționau mișcările alea pe harta pe care o proiectasem noi pe ecran, ne-am dat seama că suntem în direcția bună. Am avut niște mici emoții, trebuia să alegem niște țări ca să potrivească acolo ca să iasă și tehnic, juridic corect, dar când a funcționat... Dar măcar nu ne-au luat mult prezentarea, nu? Adică asta măcar a fost... Da, măcar... A durat gen... 6 luni. Așa, cam... Da, a durat. E adevărat, a fost o prezentare foarte muncită. Lucrurile s-au legat atât de bine și poate asta e un lucru bun și pentru echipele viitoare, care poate nu știu, la un moment dat se gândesc să schimbe ceva pe ultima sută și se panichează. Inclusiv noi, la un moment dat, un element important, de adevărat, nu prezentarea în sine, dar un element important în ordinea informațiilor din prezentare, l-am schimbat cu 2 zile înainte pentru că ne-am dat seama, pentru că deja vorbisem atât de mult de subiect, că coerent era să fie în altă parte. Și a mers foarte bine. Adică nu e nicio tragedie dacă astfel de schimbări au loc, atât timp cât ele sunt, cum zic, vin natural. Și asta ne-a ajutat pentru că inițial prezentarea era
Rareș, Lucia, Andreea, Rareș, dar schimbând lucrurile ne-am mai intercalat între noi și asta o făcea mai dinamică. Deci a mers foarte bine. Deci nu e panică. Dacă, cum zic, vi se pare că trebuie să schimbați prezentarea multă săptămână, e ok. Panică este, doar panica duce în multe cazuri la un rezultat mai bun decât ce făcusem înainte. Cred că cea mai importantă parte a secretului succesului nostru a fost faptul că echipa a avut oamenii potriviți la momentul potrivit și cred că pe parcursul acestei călătorii către semifinală, dincolo de a fi o echipă, am ajuns să fim chiar prieteni și cred că lucrul ăsta s-a transpus față de toată lumea. Iar în privința coeziunii dintre noi, cred că asta s-a văzut mai cu seamă la sesiunea de întrebări adresate de juriu după prezentare, în care fiecare a avut un aport și s-a văzut un echilibru între noi din perspectiva asta, iar în privința dezbaterilor care necesitau o concluzie, noi ne-am consultat chiar și în timpul întrebărilor și s-a văzut că noi discutaserăm subiectele înainte și fiecare a avut un cuvânt de spus. Da, a fost într-adevăr un cumul de factori. Echipa a avut o bază foarte solidă de informații în materia dreptului Uniunii Europene, care a fost împachetată într-o formă atractivă și livrată cu succes către public și din punctul ăsta lucrurile au mers foarte bine. Plus că cred că am început foarte bine, pentru că am început cu o lucrare bună, o lucrare care acum, analizând-o, e o lucrare care am încercat să respect toate criteriile unei lucrări științifice, o lucrare care la fel de bine poate fi o lucrare de dizertație la un master și întrucât dezvoltând lucrarea și pregătind și prezentarea, care a fost mult lucrată, a ajuns să ne placă subiectul și atunci când ne pregăteam încercam să anticipăm întrebările, o făceam și pentru că chiar subiectul ne interesa. Deci cred că asta a funcționat foarte bine. De exemplu, în pauzele de cafea și cum era cu jurisprudența franceză, cum era cu clauzele asimetrice. Deci discuțiile... Să vă spun că la 7 dimineața, deci abia s-a trezit, da? A deschis ochii, a suat alarma, a oprit alarmele. Lucia, dar tu îmi aduce aminte ce a scris nu știu cine pe clauze asimetrice. Da, hrana devenise o prioritate secundară față de tot ce înseamnă jurisprudență franceză și tematici cât se poate de serioase și științifice. Din punctul meu de vedere, în momentul când vine vorba de temis, competiția devine un context. Da? Eu consider că principalul scop al acestui proiect este să punem în legătură direct magistrați europeni, să adunăm judecători, procurori în aceeași cameră, să-i lăsăm să schimbe idei. Astfel putem obține noi informații despre bune practici pe care poate colegii noștri din alte țări le au în sistemele lor și le putem aduce la noi acasă și dacă ar fi să mai numesc câteva avantaje, temisul reprezintă iarăși o bună oportunitate să aprofundăm niște subiecte din materia dreptului Uniunii Europene, care, bineînțeles, ne vor fi utile în profesiile noastre și, în final, există și acest feedback pe care îl obținem din partea unui juriu specializat. Sunt niște persoane care au experiență în a analiza astfel de lucrări și îți pot spune diverse sfaturi astfel încât tu să-ți poți îmbunătăți livrarea informației atât în formă scrisă cât și în formă orală. Deci sunt numai avantaje în a participa în astfel de proiecte. Acum, e adevărat că pe lângă celelalte activități pe care le propune Rețeaua Europeană de Formare Judiciară, BGTN, temisul e un concurs. Că e un concurs, într-adevăr, implică un angajament poate mai puternic, implică o investiție de timp, trebuie să scrii o lucrare 20 de pagini, trebuie să trei, dar tot și o lucrare care trebuie să fie și coerentă. Și implică acel timp pe care îl investești în pregătirea prezentării. Dar în afară de această investiție de timp și un angajament poate de o durată mai lungă, dacă reușești, și asta e apropo cheia succesului, dacă reușești să te împrietenești cu oamenii din echipă, ajunge să fii la fel de fun, la fel de interesant ca și în IACOS.
Și, în esență, așa cum spunea și Rareș, cred că e printre puținele ocazii în care participi la un maraton de 4 zile de prezentări pe subiecte de dreptul Uniunii Europene, pe care probabil altfel nu le-ai aprofunda de unul singur, și cred că în același timp este și o ocazie foarte bună de a ieși din zona de confort, pentru că până la urmă, cel puțin la început de carieră, cred că e destul de dificil să vorbești în fața unei săli și cred că Temis te pregătește și pentru această chestie. Și în ultimul rând, Temis este o ocazie nouă de a-ți reaminti faptul că profesia de judecător nu mai este de mult una pur națională și noi suntem în primul rând judecători europeni, aparținem unui spațiu comun de valori și lucrul ăsta ni-l amintim de fiecare dată, cu fiecare ocazie în care plecăm în proiecte EGTN, iar Temis e una dintre ocazii. Dincolo de stresul inerent faptului că era vorba de un concurs, în săptămâna Temis chiar am râs mult cu coechipierii. A fost o perioadă în care am făcut glume, ne-am relaxat, adică dincolo de discuțiile centrate pe subiectul pe care l-aveam de prezentat, ne-am cunoscut foarte bine și în plan personal. A fost o săptămână plină de emoții, dar emoții care, într-adevăr, ne-au ajutat nu doar să ne cunoaștem între noi, ci și pe noi înșine, adică să vedem cum reacționăm la anumite situații și a fost o săptămână foarte, foarte folositoare. La mine, cel puțin, emoțiile s-au transpus în faptul că mi-am dat seama că a fost o experiență care m-a scos total din zona de confort. În primul rând, din perspectiva faptului că am susținut o prezentare de 30 de minute și un debate de 15, exclusiv în limba engleză. Apoi faptul că am mers și am vorbit în fața unui juriu format din oameni cu multă experiență în domeniu și cred că pe cât de dificil mi s-a părut la acel moment, pe atât de bine mă simt acum că am reușit să trecem cu bine prin această experiență. Da, a fost într-adevăr o săptămână intensă, nu putem nega, dar eu personal am avut foarte mare baftă cu echipa. Ca la tata, păi... Desigur că finala are acest element surpriză, pentru că și tema procesului simulat din final îl afli cu 2 săptămâni înainte și tema lucrării scrise o afli chiar în ziua când trebuie să scrii lucrarea. Și atunci pregătirea trebuie să fie țintită în sensul că trebuie să împărțim foarte bine temele care cumva se vor fi abordate în finală și să citim din ele și să încercăm să anticipăm cât mai mult și să ne pregătim pentru ce vom avea acolo. Cred că finala, în comparație cu semifinala, presupune un efort în acel moment mai accentuat. Și tot ce putem să facem este să ne antrenăm ca atunci, în acea săptămână, să fim cei mai buni care putem fi în acea săptămână. Și în aceeași ordine de idei, desigur că vom încerca să citim din cât mai multe surse și vom încerca să abordăm domenii ale dreptului Uniunii pe care până acum poate nu le-am studiat în detaliu, tocmai pentru că, exact cum a spus și Artiom, finala presupune cunoștințe de ansamblu globale și o mai mare spontaneitate pe moment. Eu sunt de părere că lucrurile care merg bine nu trebuie schimbate, moralul echipei este sus, vom continua să ne pregătim exact cum am făcut și până acum, vom aprofunda mai multe subiecte, exact cum au punctat și colegii mei și vom face tot posibilul să reducem întrebările și domeniile care ne pot surprinde atunci în marea finală. Scuze, dar te sunam ca un antrenor de fotbal? N-ai mingea, dai la poartă! Exact! Deci... Îmi amintesc că când am fost în finală la Belgrad, alături de colegii mei, Tudor, Adelina, de care mi-e foarte dor, cu care ne-am împrietenit foarte bine, și cu doamna Unișor, prima probă în finala asta este, ești închis într-o sală, mă rog, primești o sală și timp de 6 ore trebuie să faci o lucrare pe o temă pe care o primești atunci, pe loc. Mi-am că după ce am ieșit din acea sală, și acum plecam de la curtea, din clădirea Curții Supreme din Serbia, îi spuneam doamnei Unișor, ușurat, că nu mai trec niciodată printr-o astfel de experiență. Iată că vom mai trece odată la Napoli. Acum, trebuie să mărturisesc pentru mine Temisul, experiența Temis a fost o experiență formatoare esențială în cadrul INM-ului. Sigur, pe lângă seminare, pe lângă oamenii pe care am cunoscut, pe lângă formatorii foarte buni cu care am rămas, îi port acum în activitatea practică, mă gândesc de multe ori la ce am vorbit la seminare, dincolo de acestea, INM-ul meu este legat inevitabil de Temis
Și atunci când același INM a avut încrederea să lase pe mine această mare parte de răspundere de a coordona o echipă, asta a creat o foarte mare presiune pe mine, presiune pe care eu am cumva la început, cred că am dat-o mai departe și asupra echipei, dar de la un punct încolo n-a fost nevoie, pentru că echipa a funcționat foarte bine. Și atunci, în acest moment, și eu m-am mai relaxat, și la Roma m-am relaxat spre final. Și acum, spre final, într-adevăr, cred că felul în care ne-a format semifinala ne va ajuta foarte mult în final. Și atunci, pentru mine, cred că revenirea este una extrem de plăcută datorită oamenilor alături de care am revenit.